Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. La baza pachetului avem magicianul, justiția, 2 de cupe. Uite, cineva aici care tot se străduiește să-și facă dreptate. De asemenea, văd și o persoană care, dacă a încălcat anumită reguli, anumită promisiuni, urmează să fie pedepsit sau pedepsită. De asemenea, tot aici cu magicianul, m-aș gândi eu că e vorba și de o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe toate oportunitățile pe care le ai în jurul tău și e ca și cum vrei să faci magie cu ceea ce tu ai. Este o perioadă bună de negociere, este o perioadă bună de noi începuturi, da? Și este o perioadă în care e ca și cum te-ai hotărât să treci la treabă, te-ai hotărât să acționezi, te-ai hotărât să-ți faci așa un inventar. Dar mai văd, bineînțeles, și pe cineva care nu are intenții, da? Chiar atât de serioase. Pentru tine avem 4 de bâte. Poate să fie și un moment în care te bucuri, fie alături de familie, fie alături de persoana iubită. Unii poate aveți un eveniment important, alții poate aveți ca un fel de zi de naștere, ca un fel de bucurie. În plan personal este clar că lucrurile se mișcă mult mai benefic pentru tine. Și avem așa: 10 de monede, 3 de cupe și regina de spade. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. O veste bună pe care o primești fie de la o colegă de la locul de muncă, fie este o veste bună care poate să țină și de familia ta, o veste bună care ține de un grup de prieteni din care faci parte. Însă ce văd eu aici e că lucrurile încep să se clarifice foarte, foarte bine pentru tine. Da? Cu toate că, uite, e cineva aici care are niște regrete în legătură cu o despărțire, în legătură cu o pierdere. Pentru tine avem moartea, o conexiune cu Scorpion, dar și o transformare foarte mare. Tot pentru tine, cu moartea aici, uite, poate să reprezinte și faptul că în casa ta se produce o schimbare. Vrei să schimbi ceva, vrei să reamenajezi, vrei să muți ceva. Unii poate chiar vă gândiți să vă mutați la propriu sau poate chiar, știu eu, în perioada aceasta reușiți să finalizați ceva important legat de ideea de casă și de familie. Pentru casa ta, din nou, uite, avem așa: 4 de cupe, 8 de bâte. Cuiva nu-i place, nu-i convine, ceva legat de niște vești, ceva legat de o comunicare, ceva legat de o pasiune foarte mare pe care fie tu o ai, fie cineva anume o are. E ca și cum ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine, însă totuși veștile alea vin către tine până la urmă. Și avem așa: pajul de monede, 6 de monede. Pentru casa ta, ce văd eu aici, poate să fie și că reușești să cumperi ceva pentru casă sau reușești să dai niște bani fie unui copil, fie unei persoane, știu eu, mai tinere, dar este clar aici că pentru casa ta eu văd un succes. E un succes care ține și de bani sau e un succes care ține și de ideea de teritoriu, de stabilitate. E ca și cum te simți stăpân pe tine, te simți stăpân pe ceea ce tu ai. În curând, diavolul, o conexiune cu un Capricorn. În curând aici văd o legătură, poate cu o persoană care îi place să manipuleze. Este vorba despre o persoană care se concentrează mult pe partea materială a vieții, dar este vorba și despre o persoană care, știu eu, e mai pasională din fire sau cineva căruia îi plac foarte mult plăcerile astea ale vieții. Mai văd, bineînțeles, și pe cineva mai manipulator din fire. Da? Hai să vedem. În curând. Regele de spade, dragilor, atenție. În curând, da? Regele de spade, cavalerul de cupe, o legătură și cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Eu cred aici că e vorba de cineva care încearcă să vină către tine, cineva care îți spune o veste, cineva care încearcă să se apropie de sufletul tău.
Regina de cupe, ok, e o întâlnire aici cu o persoană diferită. Dar, repet, ce văd eu e și cineva care încearcă să profite de o anumită poziție ca să se apropie de tine. Nouă de monede în curând. Poate să fie, uite, și o veste care apare legată de bani. În viitor, 5 de monede. În viitor, cineva aici care are o problemă de sănătate, o problemă financiară, poate e cineva care se simte retras, se simte abandonat, cineva care se simte lăsat deoparte. Hai să vedem în viitor. Și avem așa, magicianul și lumea, o legătură, uite, cu zodia Gemeni, Fecioară, mai avem și zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. În viitor, ce văd eu, nu știu, poate e cineva care vrea să meargă singur pe un anumit drum, poate este vorba despre o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea. Cineva care izbucnește aici. E ca și cum cineva nu te-a băgat în seamă până acum și acum în sfârșit vrea să comunice cu tine. Șase de bâte. O bucurie. Doiul de cupe. Aici cineva care nu mai este dispus să aștepte, cineva care nu mai este dispus sau dispusă să fie singură sau singur. Cinciul de spade. Cineva care profită de o anumită poziție sau cineva care nu mai suportă această stare. Da? Și cu toate forțele încearcă să rezolve ceva anume. Uite, e vorba de o hotărâre ce importantă. Ce nu știi tu, temperanța, o legătură cu un săgetător. Ce nu știi tu aici e legat de niște persoane care știu, cum să zic eu, sunt niște oameni, simt eu să-ți transmit, care cumva reușesc să găsească un echilibru. Poate să fie vorba despre o împăcare cu cineva, de cineva care vrea să se împace sau cineva care amână, cineva care e foarte diplomat, cineva care știe foarte bine ce își dorește. Soarele, da? Un succes. Poate tu nu știi că cineva e foarte bucuros sau foarte bucuroasă. Pentru unii mai văd aici și o persoană care a reușit să rezolve ceva anume. Diavolul, din nou o conexiune cu un Capricorn. Eu cred că tu nu știi aici despre o realizare foarte mare pe care cineva o are. Tu nu știi aici despre o bucurie foarte mare a unei persoane. Mai vreau un mesaj. Pajul de spade. O persoană care este foarte curioasă, da? Cineva care vrea să știe mai multe, cineva care își dorește din tot sufletul, poate chiar să te revadă. Șase de spade, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Ce nu știi tu? Cineva care se pregătește să facă un drum, cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine. Moartea, o legătură cu un scorpion. Deci, ceva care se închide aici. Da? Poate e vorba de o amânare, poate e vorba de ceva ce
tot n-a funcționat, dar poate să fie și că cineva îi se ambiționează să pună capăt unor dispute sau să pună capăt, știu eu, unor lucruri neclare. Ia să vedem noi despre ce este vorba. Uite, hai să luăm mesaje de la frunzele de ceai. Oh, și avem aici o împăcare. Împăcare și fericire. Poate tu nu știi despre o împăcare. Cineva s-a împăcat sau cineva își dorește să se împace cu tine. Cineva încearcă să cumva să-și repare o greșeală. Și avem drumul pe munte. Tu ești pe drumul spre succes. Și avem aici o părere de rău în legătură cu o pierdere. Da, deci cineva care, nu știu, s-a împăcat sau cineva care vrea împăcare, mai poate să fie. Și avem așa, poveste, celebrare, petrecere, da? Deci tu nu știi ceva despre o petrecere aici. Fie cineva care a avut parte de o petrecere, fie cineva care vrea să te invite undeva. Și avem șoarecii, da? O neînțelegere cu prietenii și cu familia. Deci în legătură cu o astfel de neînțelegere, eu văd aici că lucrurile se clarifică. Pe neașteptate, 7 de cupe, o bucurie mare. Pe neașteptate, niște promisiuni pe care cineva ți le face, niște propuneri pe care cineva ți le face. De asemenea, tot pe neașteptate, văd aici și un personaj care e foarte sigur pe el. Avem puterea și judecata pe neașteptate. E ceva legat de cineva care își dorește să revină în viața ta. Poate e vorba și de o persoană care, știu eu, revine cu toate forțele și îți face tot felul de promisiuni. Îndrăgostiții avem aici. Îndrăgostiții și cavalerul de bâte, o legătură cu zodia Gemei. Pe neașteptate. Cineva care e foarte pasional, foarte energic, cineva care își dorește să se apropie de tine, cineva care își dorește să reia legătura cu tine. Dar, repet, uite, aici e vorba de o energie masculină care e foarte, foarte hotărâtă. Na, hai să vedem și în acest caz ce spun frunzele de ceai. Da. Ia să vedem și avem așa, luna ianuarie, cifra 1, zodia Capricorn, zodia Vărsător. Deci e despre un nou început pentru unii dintre voi. Cineva care, știu eu, poate să fie furios, da, pe neașteptate, o persoană furioasă, că avem controlează-ți furia sau, dacă nu, îți va părea rău. Avem un fulger aici. E o poziție de autoritate a cuiva sau cineva care își dorește o astfel de poziție. Avem săgeata. Tu ești pe calea cea bună. Privește câteva aspecte din viața ta. Deci e o persoană care vine așa țintită către tine. E o persoană foarte hotărâtă. Ți se spune totuși să mai cauți niște informații, da? Pentru că e posibil ca persoana asta să nu vadă lucrurile foarte clar. Și avem așa, naștere sau concepția unui copil sau a unui plan, iar apoi avem căsătorie. Aoleu, dragilor, aici pe neașteptate e cineva foarte hotărât, care își dorește și copil și căsătorie, poate e vorba de un proiect nou, poate e vorba de o persoană nouă, dar oricum ar fi, eu văd clar pe cineva care e foarte, foarte hotărât aici. Avem un buchet, un compliment, un admirator. Ce o să te mire? 8 de spade, o persoană
care își face tot felul de gânduri. Este vorba despre o persoană care, știu eu, e ceva mai dură. Poate să fie și o problemă legală a cuiva, dar poate să fie și ca un fel de obsesie pe care cineva o are. Ce o să te mire? Cavalerul de monede, da? Ceva ce te obsedează, nu știu, un pachet, un drum, o persoană care trebuie să vină către tine, ceva ce trebuie să primești. Ia să vedem, Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Adică și cum ți se face dreptate aici. Poate să fie și că surpriza are legătură cu un personaj foarte stabil, foarte sigur pe el. E vorba despre o persoană care știe bine ce își dorește, e vorba de o persoană sigură pe ea și avem Marea Preoteasă. Surpriza aici are legătură cu o discuție pe care o ai cu cineva, fie în legătură cu un parcurs din punct de vedere profesional sau chiar financiar, însă pentru alții pot fi niște informații pe care le primiți, v-am zis, în legătură cu această așteptare. Că e ca și cum așteptați să vină cineva cu ceva în mână sau așteptați ceva să vină. Trei de spade, da? Uite, e o persoană ușor dezamăgită sau o persoană sacrificată. Hai să vedem ce o să te mire. Și avem dragonul. Atenție să nu te deziluzionezi. Iar apoi avem ceainicul, o prietenie puternică, da? Cu cineva care e ca tine, nu știu, care e o femeie, care e un bărbat. Și apoi avem papagalul. Cineva va bârfi sau va povesti ceva despre secretele tale. Avem o victorie și ciocanul. Sau o securea. Deci, cumva aici e vorba de o victorie în legătură cu niște forțe care lucrează împotriva ta. Da? Apoi avem taurul. Nu da în spate din această opoziție. Arată putere și forță. Da? Poate să fie ca un fel de confruntare aici. E cineva care e posibil să se bage undeva unde nu este locul. Hai să vedem ce spune acest tarot. Tarotul ăsta vorbește așa despre o persoană geloasă, invidioasă și despre cineva care împarte tot felul de vorbe în toate direcțiile. Și avem văduva și căsătoria. Poate e ceva legat fie de o colegă, fie ceva legat de o femeie mai matură. Pentru unii poate să fie și o veste, uite, pe care cineva o primește, fie legată de o firmă, fie legată de o instituție. Deci avem aici un sfârșit, da? Uite, cineva care se gândește aici foarte intens la niște bârfe, la o situație falsă. Dar pentru tine, uite, e cu noroc toată povestea asta. Hai să vedem ce spune tarotul meu. Ei, avem așa. O bucurie de departe, deci e ceva legat de o călătorie îndepărtată, o călătorie cu avionul, o călătorie la mare distanță și avem o persoană plăcută care îți face o surpriză. Și uite, niște vești bune pe care le primești. Am mai luat niște cărți așa pe neașteptate. Pe neașteptate, uite, o veste bună și o casă străină. Poate e o veste bună pe care o primești de la o instituție, de la o... nu știu, de la o... dintr-un loc diferit. Doar că, uite, e și o persoană geloasă aici.
o persoană geloasă care fie are niște probleme financiare, fie este vorba despre o persoană care e foarte stabilă. Cineva care e posibil să își dorească oarecum o siguranță din partea ta. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.